asemenea sunt nou în casa aceasta cu Dumitru. Mie mi-a plăcut foarte tare metoda dumneavoastră, chiar la evaluare m-a ajutat, de exemplu, deja am terminat evaluarea, v-am dat-o dumneavoastră și am venit să-l sfătui pe el. Și când am ajutat, am identificat că cam am greșit foarte tare citind condiția. Am încurcat viteza liniară cu cea unghiulară. Și asta putea să strice destul de bine, nu chiar nota, dar și media. Și am identificat aceasta, am luat evaluarea, am corectat și am corectat de asemenea și nota. Ați solicitat înapoi, da? Deci ați primit-o înapoi, ați lucrat. Și aceasta chiar m-a salvat de o notă destul de proastă. Așa este. Când prețuim cu notele, da. Și mulțumesc foarte mult, Emil.